mai e cu gândul de a pleca din țară? De rămâne acesta gândul tău până la urmă? Momentan, da. Țin cu programul, că am vorbit cu Andreea și a zis că și ea făcea la fel la vârsta ta. Știu că tu faci voluntariat și ea face voluntariat, adică cumva mergi pe zona asta și nu mai ai timp să dormi. Deci, eu dorm cât mi se pare mie normal. Nu, este foarte important să ții cele 8 ore de somn. Eu lucrez, am început cu 3, suntem la 6, o să ajungem la 8 la un moment dat, sper. Doar că este un program foarte plin și un program plin de fericire. Pe mine nu mă deranjează că trebuie să mă trezesc la 7:30 în fiecare sâmbătă ca să mă duc la voluntariat, ci nici că trebuie să stau până la 11-12 noaptea la meditații, pentru că toate materiile pe care le am, îmi face plăcere să fac teme, îmi face plăcere să lucrez pentru proiecte, pentru voluntariat, adică pe mine nu mă deranjează. Nu e obositor. Cum au reacționat oamenii care fac voluntariat alături de tine, tu fiind persoană publică? Mă gândesc că poate e un ajutor, că ai o voce mai mare. Pentru că oamenii cu care am lucrat, mai ales în proiectul nostru cel mai recent, Fâdârâmun, care a fost la Palatul Parlamentului în februarie, noi ne cunoșteam, eram colegi de școală, diferența asta nu s-a făcut niciodată, dar a fost de ajutor într-adevăr. Nu am folosit niciun fel de pilă sau cum s-ar spune, dar pentru că eram cunoscute, am putut să fac deal-uri mai bune, să avem mai multe sponsorizări și chestia asta a ajutat foarte mult, pentru că evenimentul până la urmă a fost pentru elevi și am avut un impact mai mare. Și o singură întrebare mai am, ai simțit vreodată presiunea, tocmai pentru că vii dintr-o familie cunoscută, cumva să te ridici la așteptările pe care le pot avea oamenii de la tine? Mama mea tot timpul m-a învățat că standardele ți le impui singur și eu mă uit la mine cum eram înainte, la mine cum sunt azi și la mine cum vreau să fiu în viitor. Deci ăsta este singurul standard cu care mă compar. Eu nu prea, da, mă gândesc normal la ce cred oamenii, dar nu într-un mod atât de profund încât să-mi afecteze mie modul de a fi și ce fac în viața de zi cu zi. Deci nu am simțit genul ăsta de presiune.